Salutare, dragi prieteni, și bine am găsit la un nou video. Astăzi noi continuăm să punem teracota pe podea în coridorul nostru. După cum bine știți, noi în videoclipul anterior am pus teracota până aici, de motiv că aici deja era frigiderul și nu putem aici să-l pun pentru că nu era întărit cleiul și așa mai departe. Astăzi însă, după cum vedeți, aici deja tot e întărit, putem să luăm frigiderul, îl mutăm în partea asta, după care continuăm aici să mai punem până la sfârșit. Eu sper să iasă un videoclip foarte interesant, așa că haideți să nu pierdem timpul și să începem. Așa, dragi prieteni, după cum vedeți, eu am scos toate cleanerile astea, pentru că deja aici sunt întărite, am mai curățit așa că de cât dar mă stărui să curăț foarte bine rosturile astea de clei, pentru că azi încă ele se curăță ușor, dar pe urmă poți le plângi pentru că se e foarte greu. Într-un cât aici am scos toate cleanele astea, acum deja pot să pun liniștit frigiderul și să ne apucăm mai departe aici să continuăm. 1, 2, 3. Așa, dragi prieteni, după cum vedeți, eu aici am gruntuit foarte bine. Așa e albă, o tinge. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time will we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide, when everything is a lie. You'll find that out in some time, but when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater the hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place when no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Cam așa, dragi prieteni, la noi arată rezultatul final. Asta prin lumina se vadă măichini. După cum vedeți, noi în sfârșit am finisat tot. Deja urmează mâine să scoatem toate cleanerile astea, să facem, să curățăm bine rosturile astea de clei, după care deja urmează să punem fuga și plinta, asta pe margine. Dar asta deja o să fie în videoclipul următor. Eu vă mulțumesc mult pentru că ați visionat acest videoclip, sper mult că v-a plăcut sau ați luat ceva din el. Eu am fost Cristi Carolina și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!